Bună ziua tuturor! Iată-ne din nou în bucătăria mea pentru a vă prezenta una din numeroasele rețete siciliane de ardei umpluți. Ingredientele pentru această rețetă sunt 6 ardei de diferite culori, 600 de grame de cașcaval ras de oaie, 200 de grame de cașcaval provola sicilian, 300 de grame de roșii mici, 2 linguri de măsline verzi fără sâmbure, 2 linguri de capere, 10 bucăți de anșoa filet, câteva frunze de bazilic, 300 grame pesmet, sare, piper și ulei extra virgin de măsline. Începem cu prepararea umpluturii pentru ardeiul nostru. Într-un bol mai mare, punem pesmetul în care vom adăuga pe rând toate ingredientele, câteva frunze de bazilic, măslinele, caperele, bucățele de anșoa, cașcavalul de oaie ras, mai adăugăm și roșiile tăiate în bucățele, care vor înmuia bine umplutura noastră. Amestecăm bine, mai adăugăm puțin cașcaval, provola, tăiat în bucățele mici, un pic de sare, un pic de piper și 2-3 linguri de ulei extra virgin de măsline. Amestecăm bine până obținem o compoziție omogenă. Umplutura trebuie să aibă mult puțin această componență. Dacă vă pare prea uscat, mai putem adăuga câteva roșii. Putem amesteca și cu mâinile, e mai ușor. Putem gusta pentru a vedea dacă e destul de sărat. Umplutura este gata. Acum putem încălzi cuptorul electric, îl programăm la 180 de grade. În timp ce vom umple ardeiul, cuptorul se va încălzi. Pregătim ardeiul, tăiem partea superioară, eliminând toate semințele din interior. Pregătim o tavă unsă cu puțin ulei și acum începem să umplem ardeiul. Vă dau un sfat, cu o furculiță spargeți ardeiul, în acest fel se vor coace mai bine. Fixăm capacul și continuăm cu ceilalți ardei. După cum vedeți, ardeii sunt gata înainte de a pune în tavă puțină apă. Vom ține ardeiul în cuptor static pentru o oră la 180 de grade, iar pentru un sfert de oră cu ventilatorul în funcțiune, la fel la 180 de grade. Ardeiul este gata și acum îl putem servi. Vă amintesc să verificați tot timpul dacă ardeiul e suficient de copt. Depinde și de tipul ardeiului. De exemplu, ardeiul nostru e cam mare și a avut nevoie de aproape 2 ore. Pe o farfurie întinsă așezăm frumos un ardei.
adăugând o lingură de sos, care e foarte gustos. Și acum putem servi. Poftă mare! Pe curând pentru o nouă recetă!